Ai plâns și azi în baie, cu ușa încuiată ca să nu te vadă nimeni slabă? Te ștergi repede la ochi și îți pui acea mască de eu pot tot și ești să mai salvezi o urgență. Dar înăuntru te prăbușești. Și nu o să te mint cu citate despre gândire pozitivă, doar uită-te la corpul tău. Kilogramele în plus, mai ales cele de pe abdomen, nu sunt mâncare, sunt cortizol. Acel hormon al stresului care te ține în modul de supraviețuire de ani de zile. Nodul în gât? Probleme cu digestia? Probleme cu tiroida? Sunt emoțiile pe care le-ai înghițit ca să fii utilă pentru ceilalți. Însă vezi tu, corpul tău nu te pedepsește. Corpul doar îți vorbește. Stresul de lungă durată nu dispare de la sine. El sapă un gol interior atât de adânc încât curând nu o să mai știi cine e femeia din spatele acelei măști pe care o porți zilnic. Mâine, la ora 19, o să tragem linie. Fie înveți cum să oprești acest sistem de alarmă al corpului, fie mă aștepți până când somatizarea devine un diagnostic clar. Tu alegi. Dar alege acum. Pentru tine.